În 1 Samuel, capitolul 25, cu versetul 6, stă scris: să trăiești în pace și pacea să fie cu casa ta și cu tot ce este al tău. Atacul Rusiei asupra Ucrainei va rămâne în amintirea generațiilor actuale pentru totdeauna. Deși erau tensiuni, cei mai mulți analiști politici nu credeau că războiul acesta va avea loc. Pagubele produse sunt foarte mari, iar din toată această situație, cel mai mult au suferit familiile, care au fost nevoite să se despartă pentru o perioadă, în vreme ce altele au rămas despărțite pentru totdeauna. Dincolo de războaiele dintre popoare sau din interiorul lor, există și alte tipuri de conflicte care sunt mult mai puțin observabile, pe plan mediatic, economic, etc. Din nefericire, cele mai multe neînțelegeri au loc în interiorul familiilor. Iar această realitate este dovedită de rata mare a divorțurilor. Ce putem face pentru a avea pace și liniște în familiile noastre, pentru a fi fericiți și împliniți? În cartea Căminul Adventist, autoarea Ellen White scria următoarele gânduri. Citez: căminul ar trebui să fie un mic colț de cer pe pământ, un loc în care sentimentele să fie cultivate cu grijă și nu înăbușite. Fericirea noastră depinde de felul în care cultivăm dragostea, împreuna simțire și adevărata curtoazie unii față de alții. Un colț de cer este acel cămin în care domnește Duhul lui Dumnezeu. Dacă este împlinită voința lui Dumnezeu, soțul și soția se vor respecta reciproc și vor cultiva iubirea și încrederea. Căminul care este împodobit cu dragoste, înțelegere și gingășie este un loc pe care îngerilor le place să-l viziteze și în care Dumnezeu este slăvit. Influența unui cămin creștin supravegheat cu grijă în anii copilăriei și ai tinereții. Influența unui cămin creștin supravegheat cu grijă în anii copilăriei și ai tinereții este cea mai sigură protecție împotriva corupției din lume. În atmosfera unui astfel de cămin, copiii vor învăța să iubească atât pe părinții lor pământești, cât și pe Tatăl lor ceresc. Privind la Hristos, caracterele noastre sunt schimbate și pe măsură ce rămânem în procesul sfințirii, ne vom simți tot mai aproape de El și de cei din familiile noastre. Luptă zilnic cu toată puterea ta pentru pacea din inima ta și pentru fericirea familiei tale.